Salut toată lumea, Sevi with 97 și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum se bagă acest minunat joc Geometry. Și ca să faceți asta, să intrați pe Google. Scrieți așa. Dați vezi și 2.1. Scrieți asta. Scrieți install. Vedeți jocuri? Tot aici. Stați, nu mai stăm cu search. De asta. Și dați și aici. Da, vedeți, da. Și de să dați like. Dați like. Dați aici, le coborâți pe astea două. Deci le coborâți pe astea două. Vedeți, le cobor și eu. Deci să le coborâți pe amândouă. Da. Da, și atât vă duceți aici. Vedeți. Până se încarcă asta, vedeți, da, nu se poate. Și dăm aici. Nu, aici e o parte, parcă. Aici e desinstalare, nu vreau că vi l-am. Trebuie să aștepta ca să se încarce asta. La mine se face repede. Cam net că și cât de nașpa e să n-aveți net. Extrem de nașpa e că e și școală. Dar ne-am luat și noi vacanță, să stăm și noi acasă. Și da, e nașpa. Ideea e 29 de lei, 97, 98, da, dați aici. Da, și vă apare altă chestie, mi apare că dacă vreau să desinstalez și dați butonul celălalt și apoi o să vă duce să intrați pe Geometry